nou episod. Astăzi am găsit un combo foarte tare. Bine, mi-a picat Kit din legendară. Sunt cel mai norocos. Pentru că am găsit un combo. Fratele meu joacă de pe un cont secundar a meu. Off camera, l-am găsit. Nu zice. Da, off camera, hai. Eu nu vi le explic așa, că am intrat pe Friendly Battle. Am intrat pe Friendly Battle ca să fie cu boți, da. Da, și oricum mi se încarcă direct. Hai bă. Hai copii. hai să combinăm. La la li, la la la. Ia tragi o pe window la microfonul ăsta. Eu da, da? Ce nu mai văd? Ia-te, ia-te. Doar fut. Ales mai repede cu asta. Da, da. Nimeni nu m-a descoperit. E bine. Cât ai din ultimatul? Mult sau puțin? La jumătate. Jumătate? Nu știu. Bun. Hai dat ceva. Mai am puțin. Hai dat. Nu mori. Orice s-ar întâmpla, nu mori. Am plecat, nimeni nu m-a văzut. Eu sunt foarte ascunzit. Acum. I love you, baby. Cât ai. Bă, să nu dai foarte. Am zis? Am ultimata! Am ultimata! Nu mori, nu mori! Bagă-te în cutie, nu mori! Nu mori, bagă-te. Stai. Hai. Să mă restaurez. Hai să le arătăm. 4, 3, 2. Da, hai să se ducă scută, că eu nu sunt sigur dacă mergi pe ăsta. Cu mine. Nu da. Acum. Dai, cu cheamă. Bă, acum ar fi prima piscin sau pe un copil. Dai. Fugi, în spate. Fugi. Mă duc în zonă. Bă. Stai undeva. Vezi cum îți dai bine. Dar oricum nu trebuia neapărat să câștigăm meciul, da. Deci ați văzut combo. Cel mai tare combo din istorie. Din planetă. Hai, ieși de acolo ca să jucăm. Hai. Ca să vă dați seama, eu am doar 3 legendari. Doar 3. Da, zic că aproape te ajung. Dar nu cred că te ajung. Jucam la Robo Rumble. Da. Da. Hai să facem Hai la Bubu Rumble. Hai la Cucura. Nu nimica. Da, nimic. Lere și luni. Lunica baluga. Hai de Luca. Haide. La bătaie. Noi ne în ploaie. Ne bate vântul. Știu de ce face asta. Nu ține, dai. Bravo. Ca să vă dați seama, eu n-am cenzură, dar am zis așa. Noi ne în ploaie. Ne bate vântul. Dar tot îmi zice cam low battery. Dar ce stai ca lumea? Uite așa stau. Bă, pune aici de ăla. Dă de lege, da. Cu a intrat unul. Nu nimic. Ai ultimata? Rezolv eu, da, s-a pitit. Vină cu la mine, Dar n-am ultimata. Acum da. Bă, pe boss. Final boss e la mine. Final boss. Hai că nu mor. Ceapa. Ceapa. Ei, nu. Yo. Ai ultimata. Un pic mai. Da, mă omoară botul. Ba, mă omoară. Stai că vine un accent. Era să-mi jur. Bă, vezi. Mai puțin din ultimata, asta e clar. Foarte puțin. Mamă, dacă îți dă ăștia cu control.
mă, cineva ca să... Gata, am ultimata. Dar nu, vin încoace la mine, ca să nu s-ar pe altcineva. Bun. Dar nu poți da ca lumea, te plimbi. Înțelegi? Da, asta e partea noastră. Da, frate, am făcut combo. Bă, e tare. Uite, eu am dat cel mai mult heal. E prea OP, bă, e prea OP. Combo, da. Cel mai tare. Bine. Ia! Dar de ce mă bucur că e computul? Mai avem unul. Ba nu mai avem unul. Nu i-am. Am zis cu Ember. Poți de upgrade. La Lolita. Nu. Vrei de upgrade la cineva? La Grif, ia Grif. Dă-le. Am Grif aici. Pe contul ăsta. Le upgrade. Dă-i upgrade. Nu știu digitare. Hai să-l căutăm pe Hai să aflăm. Hai să aflăm de ce. Noi ne am, uite. Uite asta. Asta cu porc. Lasă bomba porc. Dar de ce, mă? Nu mai vrei să facem... Îmi iau și eu altceva. Nu vrei să mai facem combo. Ăsta o să fie combo. Eu dau stun cu bani. Și tu dai ultimata, înțelegi? Și dau și eu cu tu. Dar e friendly battle. Nu. Am pus-o. Bă, dăm la robot. La robot. Robocop. Robocop. Hai, bă. Da, am amintit. Nu cred să auziți. Ne în ploaie. Ne suflă vântul în ploaie. Nu. Da, nu ai de aici muzică. Și spargi, mă. Bă, vreau să Spargi, da? Ok. Bă, dar degeaba dau astea, bă. Am ultimatul tău. Mai ai puțin. Nu m-a pus. La robotul mare, da? Nu la ăștia mici. Spărgători, nuci. Gata? Mă duc. Hai să vând eu. Dar Să robotul discut cu vine. Daniel. Nu-i de legi. Să iei cu I-am dat porcul sus. Bun. N-am putut. Este food. Gata, Gata, am ultimat. Te dau dynamite, în ăsta. Dă-i, ultimata. Dă-i. Bravo, bă! Combo one-ului. Na, eu ți-am zis că trebuie să-mi iei grip. Te ascult, l-am luat. Ai ultimata că eu am. Mai începem. Gata, la robotul meu, da? Mai e? Nu spawnează. Nu cred. Hai să ne folosim, dar oricum, ai eu, cum de mult. Hai, cu ăsta. O să știi. Hai, ia banii, ia restul de la magazin. Din 7. Nu știu cum. Ce toma, ce? Amor. Hai să fac cum măi, Toma. Vreau să-i Băi, dați-mă și voi like și subscribe, că într-un short am avut 2,2K de vizionări și 30 ceva de like-uri. și nu dați 30 ceva, da. Și nu dați subscribe. Toți fac. Dați subscribe. Locul unde? Da. Star drop. Opening aici. Bad rush. Yay! Bă, dar e plus mine, plus de upgrade. Eu mă fac invizibil. Și eu dau cu hârtile. Și după tu dai. Nu, nu. Eu mă fac invizibil. Eu nu vreau să fac Ai dat așa? cu Edgar. M-a băgat skin tare. Știu, bă, știu să iau. Eu vreau. Iau că eu sunt toxic. Ia banii! Hypercharge, copile, am și hypercharge. Vezi tu, acum. Nu l-am full.
Da, îl am la mine. Bravo! L-ai Edgar. mușcat. Așa de Edgar, uite. Îi mușcă. Da, e un mușcă cu să spălă un băt. Da. La mur cu bombiță. Cu băbăbă. Cu puma. Vezi, du-te tu pe ăla în sus. Mă duc să farmez. Hai să farmăm la el. Mati, îți protejezi. Am șorculeu. Eu protejez. Ok? Ai poți, dar Am ultimata. eu nu. Mai am Du-te puțin. și formează. Mai am puțin. Îi vezi din robotă, da? Da, da, da. Uite. Vede acum. Da, bă, chiar mai e. Am dat, hai. Hai, zi. Nu, nu ca tu, băi! Am dat ultimata. Dă ultimata ta. Dă-i ultimata. Am dat-o. Am murit. I-am dat ultimata de zero. Nu, chiar că l-am luat. E secret pe ăla. Bă, safe-ul! Du-te tu. Du-te tu cu el. Low battery. Mati, trebuie să nu-i fac cu Eu am murit. Dați. Niciun film nu trebuie să iau. Dă-i, Mati, dă-i și tu, dă-i și tu că nu mai am. Gata. Eu am ultimata, tu? Aproape. Ne Întâmplă. Hai să vedem. Dar nu era mai bine. Da, nu e mai bine. Hai să câștigăm un meci cu Leon. Nu. Și eu cu Leon. We can do this! Oh yeah, just keep buying. Dar ce vrei? Acima, voi vrei să jucăm la trofei mari? Nu, mai am putut să fac... Hai, scaun! Hai, scaun! Mai am putut să fac Silver 2 la Mastery. Silver 2? Da. Există. Da. Argint, cum să zice, în română. Că noi suntem români, ei nu suntem noi. Româneasă. Româneasă. Romângul. L-am lăsat un mic cadou. Da, un mic cadou. Un porcușor cu bani. Unde? Romângul. Ia, dă-i un frame. Fugi! Mai am puțin. Bă, de ce v-am dat aia? Gata, hai, fugi. Am ultimat-o. Bravo. Nu am. Mai am puțin. Măcar blocul 2 sau 1. Cel puțin. Cel puțin 3 trofei. Ne pup în ploaie. Acum atât continuă. Ne bate vântul. În ploaie. Alelei! Bă, unde? Bă, stai, bă, ce te... Wow. Invisibility! O, ce-o fugit! O sărit șobolanul. Șobolanca. Ui, pot. I-am lăsat un mic cadou. Un porcușor cu bani. Asta ai murit? Bă, ce să-i fac mult? Ce să-i fac? 0-3. Hai, e bine și așa. Ce? Eu am minus 10. Nu, nimic. Cine am misiune? Ce-am de prost? Ce prost? Bă, cu ăsta 32 pe sumă. Perfect. Cu cuboni. Nu vreau cu buni. Nu vrei Hai fotbalista. să facem combo. Ăla. Combo ăla. Nu vreau să fac silver. Bă, tu poți să mă axezi pe Jack. Păi aia care e doară, știi? Zele. Da. Aaa! Am rupat, bă! Am rupat! Hai, nu-mi pasă. Bă, RT. Da. Stamax.
Bă! Nu te-ai de tare de cer. Stai, bă, lasă-mă! Nu te-ai de tare de cer. Hypercer, nu Janet. Când Da multe rachete. nu, când zboară să dea mai multe Vino cu mine. Janet. Vino cu mine. Care să se împlinde așa random pe hartă. Elo, îl cheamă pe... Elo, pelo. Dai. Dai. Oh, dar nu acum trebuie. Am că ai luat asta pentru combo, nu? Nu? Mi-a luat asta pentru un combo. Vezi că fără face tot. Takedowns left. Poate un kill. Avem de paticine. Hai, Kinder. Da. Bine, tableta mea, dar în fine. Minus 2 trofei. Haste? Nu dau haste. Nu mă duc. Ia-ți-l caracter. Janet. M. Meu M. M. Hai să I'm deschid. so gonna win everything. Nu-i star. Da. 100 de credit. Deschid 100 de credit. What? Pentru spend. Hop. Deschid. Bă, eu n-am luat. Paletă. Paletă de preț muști. Bă. Eu mă refer că paletă. Că nu Hello, eu sunt o mușcă. Mușca materistă 27. Nu e bine. Mami, lasă-l și încă. Mă, ce-i babă? Sugi. Hai de ready. Let's go! Eu sunt ready. Dă ready. Dar de ce îi zici Da, că ready. mă bater? Dar cum? Gata. Așa e joc. Păi știi cum să... Uite așa l-a Așa l-a. Da, mă, jucăm un joc. El e cu trac. Stai un pic. Hai. El a curcutate. Bă, dar ăsta e debutul karma. Nu, vezi că bună. Ce n-ai nu, iau. Don't make me get Nita. Yeah! Aproape am, hai. Dar deși zi și nu au bateri. Oh, mă, god. Doamne, La final dăm un 1v1. Clar mă bat. Dă că instant karma să ți ghide mai ăla. Cu o mână. Înghețe cu o mână. Da. Don't make me get Nita. Nu cu paura, pe numai pentru mine. Mă doare la pilie. Mama e. Mama e? Ce mama? Oh. Hai, vezi că am aproape la hypercharge. Ui, câte vieți. Dă cu instant karma. Hai, sau ce ghidit ăla? Înghețe cu o mână. Da. Inter karma. Nu. Stai, nu da. Asta, să vezi hypercharge. Să zic oamenilor ce face. Hypercharge-ul lui Leon, când te faci invizibil, când te faci invizibil și dai, Și tot dai. și nu mai dai, pum! Nu. Am zis, tu ai zis pun și am zis L. Doar L.
Gata. Hai bă, dăm upgrade. La cine dăm Bă, upgrade? Leon mi-a dat din La ăsta cine dăm upgrade? Bă, Mati. Leon mi-a dat ăsta 2000 de ăstea că am făcut de ăla. Am dat pe Kid. Friends Bă, dar pe forever. cine dăm Am luat și upgrade? gadget. Dinamarca. La bă, da, numai... Hai Și bă, o acum- luăm pe Janet, da? Și acum către O luăm final. pe Janet, da? Hai bă, pe bunii! Și acum către final. Dar nu vreau pentru că Matei nu dă like. Matei. Yep. Da. Da. Dai like. Pe canalul ăsta nu înjurăm. Noi suntem frumoși. Suntem... Bine că aici... Dai mă, Redi. Încă nu s-a făcut nica. Da, chiar nu m-ai făcut. Ajută-mă. Nu, chiar nu m-ai făcut nimic. E bine că știi. Hai că zici. Da, mă distrug. Nu. Tu? Eu stau 3 ani ca să par din o cutie de sân. Nu. Merge. Așa. Nu știu. Mamă, dacă de noi dau. Să mă chinuiam să sparg decât un cartonier. Cu cine era pe scenă? Da. Nici cât pe ora. 5. Dar de ce tu ești așa? Așa faci. Pentru că Andrei nu dă like. Băi! Dar de ce îmi zici low battery? Știi de ce îmi zici? Nu, Că tu n-ai dat like. Care logică. Că tu n-ai dat like, asta e faza, că tu n-ai dat like. Bă, am dat like. Am dat like. Nu tu n-ai dat like. Poate că acum să filmez în direct. Hai, Jan, hai să ne ducem. Hai, bă, dar te rog, invit. Hai, bă, invit. Ne încercăm așa, hai, bă, vină. Hai, bă, vină. Eu cu la tu. Vină. Hai, bă, vină. De nu vină. A, nu vrei, nu? Da, Andrei, de ce nu mai tu cu tine, Andrei? Nici nu ești abonat, nici nu dai like, dar nici Nu că dai nu te uiți subscribe. la primul episod al nostru. Care e ăla cu butonul ăla care arde. Nu știu ce e, da? Bine. Ok. Atunci pot să zic asta muzică. Da, li la li la, a la li la lu, la li la li lu. E mai bun. E mai bun. Știi cum să A, mă haide. A, la, li, la, lu, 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 la, li. Game on. Hai, mă, vină, frumos, de plâns. Hai, mă, vină.
Gata, gata, te rog. I'm number 1, baby. Top of the wild. I'm going up to the big jungle gym in the sky. Bă, frate, eu eram la jumătatea aerului și tu dai de acolo. Băi, și tu dai în față și tu dai. Cum vine asta? Nu-i logic. Nu-i logic de... Ai, da, acum te-ai enervat pe un sistem. Nu mi-e frică. Bă. Bă, dar tu n-ai bine chiar cu contul ăsta. Ei, nu e corect. De ce joci? Nu stau nici. Ta-ta-da-da, ta-da-da. Never die! Adică ce să nu never die? Nu mor niciodată? Never lies. Nu minți niciodată. Îți dai seama un hit. Eu nu mai Bă. am. Un hit am dat și deja am ultimat. Hacker, volund, asta. Hacker, volund. Nu mai doar și skill. Hacker, volund. Hacker, volund. Hacker, volund. A, da, hai greu. Păi pe o mapă deschisă. Pe o mapă deschisă, să uităm la ea. Hacker, volund. Am ținut chiar bun. Hai, bă, da. Da, da. Inutilă? Da. Da. Mai pe scurt. gândeam și eu. Asta e să fac o mapă pe nume, mapă deschisă. Și o să fie foarte repede. Mă putem. Da. Și gata, nu o să pui nimic. Da. E destul? Doar cutii. Da, puțin. Da. E hyper ce Nu. Hai, gata, doar cutii. Și eu unde o să mă spawnez? Dacă eu mă spawnez acolo, și tu te-am înțeles. N-ai așa cutii. Probabil mapa mea. Mapă goală. Mapă chelită. Bă, dar tu încă mai filmezi? Da. Ți-ai făcut un tatuaj? Unde? Uite. Nu? Wow, tu încă mai filmezi? Da. Wow. Și cum ai vrea? Gata. Chelită mapă. Chelită, da. Ai făcut-o zero. Hai că jucăm pe mapa mea frumoasă. Nu vrei? Băi, mapă frumoasă, nu. Da, chiar e. Numesc un mapa frumoasă. Dar Să nu vreau. numesc mapă frumoasă. Da, bă, nu este mapa frumoasă. Să numesc o mapă. Ai luat ceva gadget în care nu ai patru atacuri. Ce gadget? Star Star Power. Power. You never die. Never, puta mea. La putra madre. Hai, ce să ascultăm? Calma, mă bun. Ia vrem cu copil. Uite, au rămas roți la foc. Foc la roți. Nu roți la foc. Hai să-ți dau ochiul Star Power. Reload mai bine. Da. Am ales ce trebuie. Dar sper că nu le ales pe ele mai slabe. Ale tu cădi. Când, da? Eu nu vreau unul, bă, ce știu să faci? Doar timp, asta mă întreb. Ha, timp. Oi, nu, mamă, bebe. Pentru că am 4 atacuri. Pentru că am 4 atacuri. Pentru că Bă. ai una. Carl are un atac, bă. Lei.
Haideți, ready, trebuie să mai cad o dată. Îți place repede? Da. Care fost mai repede? Te-am rugat frumos! Te-am rugat frumos! Hai, vine! Hai chef, nu? Stai un pic acum. Mamă, că așa zic. Hai, vină încoace. Nu, gata, gata. Gata, bă. Bă, eu n-am avut niciodată. Ultimată. Se vede. Cu Power 3! Dacă nu dă de să ia ultima ta. Da, chiar, bă. Mm. Dar n-am dat ultima. Oh, too bad. Ui. Ultima. E foarte! Hai, Ce ce este? Yes. More sugar and stuff. Ui. Ești la mai distanță. Babă băică. Am 4 gadget. Ce? A! Și la fel. Lasă-mi pe mine și eu și... Da. Nu am! Nu, că aveai unul viață și... Adică... Nu chiar unul. Nu chiar unul, dar în fine... Când mai începe, când mai începe, când mai începe. Dai rei. Doi, fii atent cum să simt. După ăla. Stai pe, fii atent. Oh! Așa să simt. După că mă vede. După că mă vede. Mă place, Dar ce-ți place ție? Mocam. Bine zică mocam. Dar e posibil să dai timp să un bun. A, da, ăla nu face. Da, bă. Ei, gata, ei, calma, bro. Bă, acum dacă mă duc. Hai, bă, un coruț. Așa am zis. Da, câte runde ai zis? Stai pe care întinde piciorul. Nu, așa. L-am ridicat. Ce ai făcut? Tamareli. Tamareli. Off I go. Când vine și cu Power Zero. Da, hai. Hai, vine. Și puțin mai rău, bro, bate, adică fac ce mai tare de asta. Poate, da? Poate, da?
oricum. Aici e zăritul. Bați aia! Dar tu poți să o folosești. Nu? Oh, shoot. Dar mureai de la foc. Hai la knockout, că mai și Da, disperat. la knockout. De combat. Nu-mi place. Hai trofei spre. Mă, dar are ceva dacă îi dau upgrade lui Janeta? Are ceva? Ai full deja. Nu te cum. Cam. Nu. A, da? Feline frenzy. Hai, dar deși voi. Muzici perfecte. Muzici perfecte. Thrilled to be here. A, dar nu văd Asta e asta. Ai, bun asta. Lasă-o pe asta. De ce? Că-mi place. Când stau chep, știu mă. De ce trebuie să... Bă, tu de pe I love it. tot aici. Mai activez unde nu-i probleme. Friends forever. Care murit? Egalitate, egalitate. Egalitate. Eu ți-am dat și ăla. Of course. Da, I'm cu trenul. awesome. Păi dacă câștig eu, ce se întâmplă? Hai să vedem. Nu, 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 nu. Dar nu că nu spune. Bă. Dar nu spune. Nu știi. I'm a cat. Of course I win. Bounce, bounce, and bounce. Nu trebuia să câștig și să văd ce se întâmplă. Și cam așa. Gata că e tot. Nu, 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 nu. Nu încheiem episodul până nu dă cineva like. Dacă se Basket! Dacă se strâng 3000 de like la acest episod, Nu am o idee. mai facem un episod cu ăsta. Ce a fost mai mult? Dar de ce? Eu am doar 1. Tu ai 4. Eu am 4. 3. Te bate botul. Hai. Ui, scandarul. La mine nu mi se întoarce. Tu cu... Eu am squeak! Try to get over it. First takedown. Now it's Rosa. Pe Denis! Echipa mea bună. Tu ai doar un singur col, bunățică. Un amărât de col. Da, da, e bun. Double Da, e bun col. takedown. Nu mă refer cu bun cu joacă. Da. Gotta go
Mamă! So, got caught up in the moment. Eu să zic că Has it really come to this? Te-a omorât botul. Da, să pitul. Did I spell too many times? Out of the bag. Calm. Ce colmă! Nu! Văd că știu ăsta ce Has it de really aici. come to this? Nu mai pot să dau atac! Da, Dai, bo! cât de bună e videoul. Că bă, tu poți. Haideți, echipa mea, fără mine, pe demi. Where did this all right Ce spichiluri avem? Don't start, Billy. Ui! Și acum vrei să zbor. Nu te rog. M-am dus! So, got caught up. E bombardă. Nu cred. Vin cu echipa mea. So, got caught up in the moment. Știi cum câștigăm noi bani? Atât de realistic era încât ai Face crezut. 2024. Cu mine! Dar de ce cu tine? Da, are ce zici cu tine. Da, să va. Dar de ce cu morții să joacă? Că morții și prea. Bun, și cam atât cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!